Salutare tuturor, astăzi o să ne jucăm Roblox. Mai exact o să ne jucăm Escape, stați un pic, Escape Tsunami for Brainrot. Prima oară o să vă arăt colecția mea și apoi încercăm să luăm un Brainrot ceva. Prima oară avem la primul nivel și le așa mai mici, cum s-au spus. Iar apoi ne uităm la asta aici, am primit să vedem celelalte, pentru care fixăm acesta. Și acum urcăm și la ultimul etaj, când avem cele mai mari. Acum să mergem să Brainrot. Am văzut. Eu am văzut că dau și un like pentru că să prind un nou de clip. Ce mă enervează. Câteodată mă cred că poate e foarte enervant, nu știu ce. Vreau să știți că nu mă dă de mult, nu mă dă de 2 zile. O să văd. Tsunami ori mai bine. Mă enervează atât de mult acest joc. De repede. Nu era atât de aproape, cream că e aproape răștea. Mamă, ce fixere mi-am ieșit. Fără să iau asta. Am revenit, stați un pic. Trebuie să speră să se metă de un... Mamă, ce era? Mamă, ce era? Da, și cam atât a fost episodul de astăzi.